Ce poveste? Hai să facem un intro, nu? E bine așa? Eu zic că e bine, nu știu, uite-te și tu. Da, pare ok. Blana. Hai să vedem ce asta. Salutare, dragilor! Noi suntem Adi, Și Magda, și astăzi o să aflați povestea noastră. De ce suntem aici, de ce ne-am creat acest canal de YouTube și ce vrem să facem în continuare. Noi vrem să vă povestim ce vrem să facem împreună pe acest canal și vrem să împărtășim cu voi tot procesul prin care trecem. De ce ne-am gândit noi să începem acest proiect? În primul rând, #VFVN a început cumva din propria noastră imaginație și din dorința de a fi liberi, de a vedea cât mai multe locuri și de a cunoaște cât mai multe persoane și poveștile lor. Da, noi ne dorim să trăim o viață de la care să nu simțim nevoia să luăm vacanță, cum e în mod obișnuit atunci când mergi la serviciu în fiecare zi și abia aștepți concediu sau câteva zile libere de la stat. Noi ne dorim să putem să trăim într-o vacanță zilnică. Ne dorim ca viața noastră cotidiană să devină conform unei vacanțe, dar în același timp să și muncim. În fiecare zi, în fiecare minut, ori de câte ori avem ocazia, fie că muncim la joburile noastre, fie că muncim strict pentru noi, pentru proiectele noastre personale, tot muncă este la urma urmei. Și nu putem numi 100% vacanță. Așa e, da, dar putem să călătorim și să muncim în același timp. Ce ne propunem să facem? Ne propunem să transformăm un van, o dubă clasică, după limba română ar fi dubă, după partea de engleză ar fi un van, să luăm să-l transformăm într-o autorulotă sau un camper van. Cum vom face asta? Încă nu știm. Suntem doar la partea de planificare. Ne facem planuri foarte amănunțite și cât mai în detaliu posibil, deși știm că poate doar un procent foarte mic din planurile astea se vor realiza. Important este să avem cât mai multe informații și cât mai multe cunoștințe în direcția asta și să pornim, să fim optimiști și să-i dăm drumul proiectului. Bine, în mintea noastră noi știm ce vrem să facem și totul arată foarte, foarte bine. Bănuiesc că și voi vreți să vedeți. Sigur o să vă arătăm în clipurile următoare. Așa că dacă n-ați dat încă subscribe, apăsați butonul, apăsați și clopoțelul de lângă ca să fiți notificați când uploadăm un nou clip. Și vă așteptăm acolo. De unde ne-am inspirat pentru acest proiect și ce research am făcut? Cred că de cel puțin 2 luni din momentul în care filmăm acest clip, eu cel puțin în direcția de research am luat fiecare canal de prin America, Canada, Noua Zeelandă pe care l-am găsit pe YouTube. Și România. Și România, dar ajungem și acolo, pentru că am vrea să listăm câteva canale care ne-au fost de un mare ajutor în research-ul nostru și vă mulțumim mult. Dar pe partea de străinezia, ne-am luat o grămadă de informații de la persoanele care au făcut lucrul ăsta și au făcut un camper van DIY, au făcut conversia chiar ei și deja călătoresc direct în camper van-ul lor. Sunt foarte multe informații utile. YouTube-ul deja e un fel de Wikipedia mult mai în detaliu, pentru că și vezi efectiv ce lucrează oamenii, cu ce materiale, cum au făcut și mai ales rezultatul, ceea ce te ajută extrem de mult, mai ales în lucrurile care sunt foarte exacte, cum ar fi, nu știu, sistemul electric sau sistemul de apă sau anumite componente care trebuie conectate una cu cealaltă. Da, noi știm în teorie cum stă treaba, cum să faci un circuit electric sau ne imaginăm cum ar trebui să vină conductele de apă de la rezervor până la bateria de la bucătărie, însă în practică noi n-am pus niciodată mâna pe așa ceva și nu știm exact cum va fi, de aceea ne-am și inspirat foarte mult de pe internet până în prezent. Însă cu siguranță vom reuși să punem și noi doi cap la cap 2 fire ca să aprindem un bec. Deși la bază eu am terminat facultatea de fizică, nu m-am mai atins de un circuit de foarte mulți ani. Și acum mi-a revenit zâmbetul, ca să zic așa, când am făcut research-ul și mi-am adus aminte de toate legile, de cum funcționează amperajul și voltajul, cât de gros trebuie să fie firul, de ce trebuie să fie mai subțire atunci când voltajul este mare, de ce. Și la toate întrebările astea trebuie să regăsesc răspunsul pe care odinioară îl știam și l-am învățat în facultate.
Dar pe lângă partea asta sunt multe lucruri foarte avansate în care ne-am documentat și pe care am vrea să vi le arătăm în episoadele următoare, bucată cu bucată. La ce ne-am gândit noi, ce materiale ne dorim să folosim, cum ne-am dorit să le folosim și care e viziunea din ceea ce credem noi că o să rezulte. Ce o să rezulte nu știm exact. Aia o să fie în sezonul 2 când efectiv o să punem mânuța și batem cu ciocanul sau cu firezul, tăiem lemnul și facem transformarea efectivă. Dar până atunci o să vă arătăm partea de planificare a proiectului, la tot ce ne-am gândit noi, din research-ul pe care l-am făcut, astfel încât dacă vreți și voi să începeți un proiect de asemenea învergură, să aveți informațiile și pur și simplu să vă relaxați uitându-vă la ele. Da, noi vom face public absolut toate etapele prin care trecem, indiferent că ne împotmolim de lucruri și nu mai știm ce să facem și probabil că vom simți vreodată nevoia să renunțăm, dar vă asigurăm că nu vom renunța și VFVN va deveni realitate. Nu vom renunța pentru că la urma urmei ceea ce facem acum, începutul acestui proiect, se va transforma în stilul nostru de viață. Asta vom face, așa vom trăi, așa vom călători, așa vom munci, așa vom face orice lucru de zi cu zi, orice mică bucățică din viața noastră. Cumva vom face o transformare enormă din ce suntem acum, cum locuim acum, confortul pe care îl avem. Da. Deși ajungem și la partea de confort pentru că ne dorim foarte multe lucruri în campervan-ul nostru, lucruri pe care le găsești într-o locuință modernă și poate nu le găsești, de exemplu, în rulotele second hand din 90 sau din 2000 și un pic, care sunt pe piață. Exact. Noi vrem să locuim ca acasă în campervan-ul nostru, să nu simțim niciun disconfort, efectiv. Da. De la apă caldă, la căldură, la energie electrică. Plită electrică, Chiar cuptor electric. Da. Ne dorim și încălzire în pardoseală, vedem dacă o să ne iasă. Da. Nu o să avem aer condiționat, o să fie oarecum un aer condiționat manual, dar în detaliile astea o să intrăm pe parcurs. Exact. Aș vrea să mulțumesc câtorva canale de YouTube din România și poate vom avea ocazia să-i și cunoaștem. Ne-am inspirat foarte mult din ceea ce ei au prezentat deja și ce au făcut în campervan-urile lor. Și aici, când spun canale de YouTube, mă refer la Two Hearts Four Wheels, Brambura pe roți și mai ales Sunchase Journey. Aceste canale ne-au mărit cumva speranța noastră de a face lucrul ăsta, mai ales de a-l face în România, unde inițial găsisem doar câteva firme care făceau conversia în mod profesional, ca să zic așa, și pe o sumă mare de bani. Și noi ne-am dorit să o facem cu mânuțele noastre, cu puțin ajutor din partea prietenilor sau familiei, dar cu un buget oarecum restrâns. Nu ne permitem să dăm 40-50 de mii de euro pe un campervan gata făcut, fie că e vorba de o mașină second, fie că ar fi vorba de o mașină nouă. În niciun caz. Nu ne putem ridica la un asemenea buget și de aceea am ales să facem lucrul ăsta DIY, să ne gândim la toate aspectele, să le facem design-ul, să gândim materialele și să punem mâna să le construim. Da, vrem confort și calitate. Și atunci va trebui să punem și osul la treabă pentru asta. Și mai ales experiența de a pune mâna tu și de a-ți crea proiectul tău, care îți va aduce la final, când va fi gata, îți va aduce o recompensă cel puțin sufletească enormă. Da, cred că e diferit atunci când faci tu ceva și muncești la ceva față de atunci când te duci și cumperi gata făcut. Clar, plus că știi toate lucrurile toate materialele și felul în care au fost puse aceste materiale în interiorul locuinței tale, că la urmă o să fie o locuință pe 4 roți, da, sau pe 6, depinde. 6 cai. Da, sau 6. Va fi o locuință pe 6. roți, maxim 6. 6 roți frumoase. 6 cai. Va fi casa noastră. Cu ce cunoștințe plecăm noi la drum în proiectul ăsta, ca să nu spun așa că plecăm chiar blind. Singurele cunoștințe pe care le avem, cel puțin în domeniul meu de lucru, este IT. Mă pricep la tot ce înseamnă partea asta de digital, cel puțin unde am avut tangențe, de la partea de programare până la digital marketing și un pic în direcția de hardware, poate puțin de automatizare, dar pe partea de sistem electric, de, nu știu, conducte de apă, mobilă, izolări fonice sau termice, toate lucrurile, cel puțin termenii ăștia, i-am aprofundat foarte mult în ultima perioadă, nu am o experiență vastă în domeniile astea și pur și simplu
îmi doresc să fac ceva, ce o să se întâmple și cum va ieși, rămâne să vedem. Da. Ideea este că oricum va ieși, va fi al nostru și ne vom bucura de el. Până la urmă, vrem să avem un produs funcțional, nu poate fi perfect, îl vom îmbunătăți pe parcurs. Exact, exact. Da, ideea este să avem progres și să funcționeze toate piesele puse cap la cap pe rând. Dacă se vor mai strica, le mai reparăm. Dacă iasă foarte bine, o să ne bucurăm și mai mult de ele. Dacă nu, la urma urmei e o aventură, vedem ce o să iasă, vedem cum o să ne simțim și recompensa de final sau nu, tot o vom primi într-o oarecare măsură. Da, uite, recompensă.